Bună ziua, frumoși miraci! Bine ne revedem, dragii mei! Aceasta este stelarea pentru luna iulie 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia racului. La mulți ani celor născuți în această lună. Vă doresc toate cele bune ca întotdeauna, pentru toată lumea doresc să le meargă din ce în ce mai bine. Ce-mi doresc pentru mine, vă doresc și pentru voi, dragii mei. Începem această stelare cu 3 mesaje din acest minunat oracol, să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine în legătură cu luna iulie. Va fi o stelare generală, așadar încercați să selectați mesajele și să luați doar dacă rezonează ceva cu situația voastră. Hai să vedem care sunt cele 3 mesaje pentru voi. Toleranță, interesant. Optimism și călătorie. Pentru unii dintre voi este vorba de... Aici avem schimbare. Este vorba despre, probabil, o situație care are nevoie de, nu neapărat să fie tolerată, ci de un pic mai multă răbdare. Răbdare, încredere. Optimismul este încrederea că vom putea depăși situația și aici implică, nu știu dacă e vorba despre o călătorie, ci poate că este un sfat pentru unii dintre voi să faceți o călătorie. Sau de ce nu să puneți o distanță între voi și situația care probabil pentru unii dintre voi e greu să o tolerați, ar putea să fie, da? Cert este că vom vedea, sau mă rog, veți vedea voi, că aici e nevoie, ori e nevoie să faceți o schimbare, ori vor veni niște schimbări în viața voastră pe care voi trebuie să le... în care voi trebuie să aveți încredere. În aceste schimbări trebuie să aveți încredere că sunt necesare pentru voi și că trebuie să tolerați anumite lucruri. Da? Vă place sau nu? Probabil ar putea să fie pentru unii dintre voi. Hai să vedem ce spune tarotul, da? Pentru că putem avea implicarea unei călătorii, poate unii dintre voi trebuie să faceți călătorii în această perioadă, nu vă convine situația și de aia trebuie să acceptați într-un fel sau altul, da? Aici toleranța este despre asta. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul de fapt și vom vedea cum conectăm acele mesaje. Voi pune cărțile pe față, așadar începem. Wow! Situația, un 2 de cupe. În mintea ta, temperanța. În subconștient, 4 de monede. În trecut, marele preot. În viitor, 8 de spade. Concluzia, 5 de bâte. La capătul cărților, 7 de spade. Ce facem? Ce facem aici? 7 de spade este o... Vezi că este o păcăleală emoțională aici. Mie îmi las impresia că ori tu te înșeli singur pe tine, te înșeli în privința a ceea ce simți sau te înșeli în privința unei persoane. Ar putea să fie. Iar pentru alții dintre voi ar putea să fie că vă furați singur căciula. Pentru că aici începem cu un 2 de cupe. Vă autosabotați relația, ar putea să fie. Pentru că vă păcăliți singur în privința a ceea ce simțiți. Te minți singur că simți ceva? Sau te minți în privința altei persoane? Eu mi-aduc aminte că la RAC am tot văzut chestia asta cu triunghiurile amoroase în ultimile luni, în ultima perioadă. În principiu aș spune că tu aici ești într-o relație, da? Vorbim despre o relație sau despre o colaborare cu cineva, dacă nu e vorba despre o relație. În mintea ta crezi că totul merge bine, da? În subconștient nu vrei să dai cioara din mână pe ea după gard. Ești probabil de foarte mult timp în această colaborare, în această relație. Sunteți căsătoriți, aveți de toate, casă, masă, porcel, cățel, cum zic eu. Dar ce vedem este că parcă nu se iese dintr-un impas. Relația asta dintre voi nu iese dintr-un impas. Colaborarea asta nu mai progresează aici. Există neînțelegere, există
persoane care se bagă, probabil în relația voastră aici e ceva ce nu se termină, dragii mei. Cam asta pare, dar aici atenție, pentru că putem să vorbim și de o energie de irresponsabilitate, adică tu nu-ți asumi partea ta de muncă în această relație. Aici e vorba despre asta. Dacă avem un doi de cupe, aceste persoane sunt față în față. Aceste persoane participă, fiecare cu ce are mai bun în el pentru a menține această relație. Iar aici cineva dă vir cu fugiții, 7 de spade nu-și asumă în totalitate această relație. Așadar, sau colaborare, da? Ce-o fie. Hai să vedem ce cu 2 de cupe. Foarte interesant. Împăratul și roata norocului. Hei! Unii dintre voi, nu știu dacă sunteți într-o relație cu ori este vorba despre o persoană foarte autoritară, partenerul tău de viață, ori tu ești cel autoritar, dar este o relație cu suișuri și coborâșuri. De ce? Pentru că aici există foarte multă căpoșenie. Eu cred că amândoi sunteți la fel. Niciunul nu vreți să ieșiți din cerc. Niciunul nu vreți să renunțați la părerea voastră. Dacă e vorba despre o colaborare din punct de vedere financiar, aici e vorba despre suișuri și coborâșuri care probabil vor veni în această perioadă cu o figură de autoritate. Și pe plan emoțional putem să vorbim același lucru. Coerența dintre voi nu va mai fi aceeași, sau cel puțin vor veni momente în care va trebui să știți să faceți față anumitor, hai să le numim, dezechilibre în relația voastră. Dar eu simt că nu e doar acum, în luna iulie, acest aspect, ci vine, a fost de nenumărate rânduri această situație. Nu e prima oară când vă confruntați cu asta. E ca și cum ne-am călit aici. Fiecare dintre noi știm cum să ne adaptăm, îmi vine să zic, la situația asta, pentru că o cunoaștem. Nu e prima oară când se întâmplă între noi. Dar ar putea să fie aici vorba despre foarte mult orgoliu la amândoi, da? La amândoi parteneri, în care fiecare să fie cel care crede că are dreptate, fiecare dintre voi se crede mai că stăpânește mai bine sau domină mai bine situația. În cazul în care nu vorbim neapărat despre o energie de autoritate. În mintea ta avem temperanță. Hai să vedem. Pentru că e ca și cum tu în mintea ta ești sigur că totul va fi bine, da? Judecata, arcane majore aici și steaua. Deci avem numai arcane majore aproape la voi, dragii mei. Aici e vorba despre, în mintea ta, da, tu crezi că totul va fi bine, că totul se va rezolva, că totul se va, nu știu, se va schimba între voi, se va vindeca, tot ce s-a întâmplat nu are importanță prin ce ați trecut în ultima perioadă în această relație. Aici vedem că tu ai foarte mari speranțe că totul se va liniști într-o zi. Ideea e cu judecata aici că vine între aceste două arcane de, hai să le spunem, de speranță și echilibru și de încredere și optimism, pentru că te văd că ești optimist aici. Există nevoia de a vedea că aici e nevoie de ceva schimbare, da? Deci avem deja legătura cu cărțile de oracol. Aici tu n-ai cum să fii doar așa, să trăiești cu speranța, că aici nu e vorba de cap în nori, aici este vorba de a nu-ți asuma. Tu nu-ți asumi că această relație, există un tipar de comportament între voi care se tot repetă ceva și în loc să puneți mâna, să fiți așa cumva, hai să spunem, să puneți piciorul în prag, amândoi, da? Nu e vorba doar despre tine, amândoi să puneți piciorul în prag, hai să vedem ce facem, că se tot repetă, ne-am plictisit, ne-am săturat. Voi sunteți căpoși și fiecare o ține pe a lui cu dreptatea lui. Da? Deci aici e vorba de a schimba placa.
Schimbă placa, nu mai fă cum ați făcut până acum, nu mai faceți cum ați făcut până acum. Asumați-vă că trebuie să facem ceva. Nu putem doar să stăm așa și să treacă timpul, să zicem, las că le rezolvăm noi peste 15 ani, ne rezolvăm problemele astea de repetitivitate. Așa nu, dragii mei, nu e vorba despre asta aici. Avem arcane de majore foarte importante, aș spune, care ne indică faptul că încercăm aici, vedem că se încearcă, probabil toleranța, aici este vorba despre tolerez o situație care se tot repetă și eu și partenerul de viață tolerăm în felul nostru, așa, da? Dar în același timp suntem optimiști că o să trecem peste asta, dar în același timp nu facem nimic. Poate amândoi sunteți la fel. Ori unul nu-și asumă tiparul ăsta de repetitivitate, de comportament, ori amândoi, da? Deci aici există nevoia de a conștientiza, de a ne trezi, să ne dăm seama că nu suntem pe drumul cel bun. Nu este drumul cel bun ăsta să stăm așa și să zicem, las că trecem noi și peste asta. Nu, aici e nevoie de o schimbare. Schimbare de atitudine, schimbare de comportament, schimbare de căpoșenie, da? Trebuie impuse norme, reguli, aici, da, avem figura normelor și a regulilor. Trebuie să învățăm să ne disciplinăm, trebuie să învățăm să comunicăm, trebuie să știm să facem lucruri pentru noi dacă într-adevăr avem speranță că această relație să ajungă undeva. Pentru că ce vedem este din nou blocaj, contradicții, contraziceri, ne certăm ca chiorii de toate și pe nimic în același timp, da? Despre asta e vorba aici. Hai să vedem. În mintea subconștientă, da, aici avem un 4 de monede care ne arată că nu vrei să pierzi această persoană, nu vrei să pierzi, nu vrei să dai ceara din mână pe ea după gard în cazul în care există o altă persoană implicată. De moment nu am văzut acest aspect, dar vedem că tu nu vrei să renunți și poate niciunul dintre voi nu vrea să renunțe și poate ambii parteneri aici au această încredere, credință mai repede că totul va fi bine. Dar niciunul dintre voi nu e dispus să facă schimbări sau pur și simplu nu vă asumați. Nu vă treziți să vă dați seama că trebuie schimbat tiparul de comportament și trebuie o altă disciplină între voi. Da. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună 4 de monede? Cinci de cupe și magicianul. În subconștient, sau mă rog, tu știi, Domne, că nu vrei, indiferent cât de mult ai suferit în relația asta, tu nu vrei să pierzi relația asta sau partenerul ăsta de viață, da? Și aici ești e ca și cum ai o față pentru fiecare, e ca un fel de mască aici, da? Sau măști, multiple măști, pentru că magicianul este e o energie iluzorie care acum îți arată ceva frumos, după aia îți arată ceva urât, după aia poate să zică sau să te facă să crezi, sau dacă tu ești în energia magicianului, pentru că aici e vorba despre rac, dar se poate citi viceversa, aici este vorba despre o persoană care are la îndemână toate măștile pentru fiecare situație. Chiar dacă eu sunt trist aici, nu-mi convine ceva în relația mea, pardon, tolerez, las capul în jos, știu că poate și eu am dat cu băta în baltă în anumite momente și îmi pun așa o măscuță de umil câteodată, de îndurerat, că nici mie nu mi-e bine, de controlator sau gelos câteodată. Deci aici sunt multe măscuțe care se folosesc. Este un soi de manipulare a, hai să le zicem, a elementelor, dacă vrei, în favoarea ta. Da? Tu sau celălalt. Unul dintre voi are aceste măscuțe la dispoziție. Da. Există un soi de falsitate, îmi vine să spun. Nu mai este acea relație sinceră, nu mai este acea relație echilibrată, nu mai este acea relație care v-a unit cândva. Îmi pare rău să văd acest aspect, dragii mei. Și cineva se joacă aici se joacă cu
elementele. Se joacă cu manipularea. Da. Hai să vedem. În trecut avem Marele Preot. Să vedem ce vrea să ne spună Marele Preot. Cavaler de bâte și Rege de monede. Aici avem personaje. Eu cred că unii dintre voi ați fost invitați, dacă vreți, da? Să faceți terapie de cuplu și nu ați vrut, probabil. Deci aici, ca și cum cineva a zis, sau poate unul dintre voi a făcut terapie și a spus celuilalt, hai să mergem împreună la terapie, și aici a existat un total refuz, e ca și cum nu trebuie. Și cred că și celălalt a renunțat la terapie. Deci aici e vorba despre ceva de genul. Pentru alții dintre voi, dacă nu e vorba despre terapie, aici vedem faptul că probabil sunteți împreună de foarte mult timp, poate sunteți, știu și eu, după cum am zis, căsătoriți cu casă, masă, porcel și așa mai departe și copii, dar în ultimile luni relația între voi doi a fost așa, spate în spate, fiecare cu treaba lui. Unul axat pe bani, altul axat pe a încerca, probabil mai bătăios așa ăsta la altul, poate ai de-a face cu o zodie de foc. Aici avem foarte multe zodii, nu, dar avem magicianul, poate fi orice semn zodiacal pentru că are toate elementele pe masă. Avem Vărsător, avem Berbec, Scorpion, Săgetător, Taur. Și aici ar putea să fie, da, o zodie de foc sau o zodie de pământ. Dar e vorba despre că ăsta a fost mai bătăios, ăsta a fost mai, a încercat să lupte, probabil, pentru că sunt acțiune, cavalerii a încercat să lupte, iar celălalt a stat așa în zona de confort, s-a axat doar pe bani și atât. Nu a făcut prea multe pentru relația asta. Hai să vedem în viitor. Aici avem 8 de spade. Hai să vedem ce e cu 8 de spade. Pași de monede și Regina de cupe. Unii dintre voi vă veți conforma să rămâneți în continuare în aceeași situație în care să tolerați anumite lucruri, pentru că ar putea să fie varianta pentru unii dintre voi că există copii la mijloc și e ca și cum toată speranța asta care o aveți, că totul va fi bine într-o zi, e mai puternică decât ceea ce tu trebuie să tolerezi pentru copii. Cam asta e ceea ce pot să spun aici. Dacă nu vorbim despre copii, aici vorbim despre faptul că probabil vei încerca să cauți o soluție, dar va fi o soluție superficială, îmi vine să spun aici cu pajul de monede. Nu va fi ceva palpabil în care vei încerca cumva, marea cu degetul, să vezi dacă merge o anume idee care se va veni. Într-un mod intuitiv vei încerca să faci ceva relevant, dar nu va ieși, pentru că aici vedem că nu se mișcă nimic. De-aia spun că aici e vorba despre niște măscuțe, despre niște manipulări, despre niște măști, despre un anume tipar de comportament care nu mai trebuie repetat, dragii mei. Trebuie să ne trezim și trebuie să ne dăm seama că, băi, stai așa, că degeaba stai eu cu speranțe, că nu e vorba despre asta, e vorba de a face ceva. Trebuie să văd că trebuie să făcute multe ajustări, îmi vine să spun, în comportamentul nostru ca să putem să rezolvăm și să vindecăm cu adevărat și să ajungem la un viitor echilibrat în condiții în această relație. Da? Da, hai să vedem concluzia. Cinciul de bâte. Cinciul de bâte, după cum știți, eu mereu spun, unul trage în stânga, unul în dreapta. Aici există, vorbim aceeași limbă, dar nu ne înțelegem. 8 de spade, ia uite-l. Șase de spade și 4 de cupe.
Care dintre voi doi sau poate amândoi, aici vorbim despre ambii parteneri, pentru că aici există conotația asta de amândoi, amândoi continuăm să repetăm un tipar de comportament. Amândoi avem acea căpoșenie, amândoi avem ceva care nu e ok și care tot repetăm, da? Despre asta e vorba. Și aici este vorba despre amândoi, din nou insist. Niciunul dintre voi nu este, hai așa, dispus să renunțe la partea lui de adevăr. Pentru că unul trage în stânga și unul trage în dreapta, da? Și mă amuză foarte tare în momentul de față această carte, pentru că aici avem, nu se vede foarte bine în cameră probabil, dar o să vă arăt imediat, avem figura a două persoane din profil. Ăsta de aici pare așa ca și cum îl sfidează pe celălalt. Hai, ai curaj? Și ăsta la altul se uită cumva mirat. Pe bune? Îmi spui tu mie dacă am curaj? Adică aici e vorba despre chestii de-astea așa de căpușenia aia de pe bune mă provoci tu cu nu știu ce și ăsta la altul pe bune, dar de ce să te provoc? Adică e vorba despre o ținem langa, dragii mei, așa, doar pentru că niciunul dintre noi nu e dispus să renunțe la partea lui de funie. Și aici, bineînțeles, ce concluzie vedem. Dacă niciunul dintre noi nu e dispus să renunțe la părerea lui, ne întoarcem în buclă. Da? Deci în bucla asta pe care din nou provocăm, blocajul se va insista să existe între voi doi. Toate problemele din trecut care v-au tot agitat vor reveni în viața voastră și cumva apatia și senzația de niciunul dintre voi probabil, ambii parteneri vor avea aceeași senzație că de aici nu vor reuși niciodată să iasă. Este punctul crucial, îmi vine să spun, dintre voi, această funie cu care vă tot provocați. Niciunul dintre voi nu vă simțiți iubiți în relația asta. Niciunul dintre voi nu mai aveți chef să faceți nimic în relația asta. Vi s-a făcut lehamite, indiferent cât de mult încercați chipurile să rezolvați, oricât de mult încercați să sperați că totul se va rezolva într-o zi, niciunul dintre voi nu are chef să mai facă nimic. Pur și simplu vă tolerați, unul pe celălalt și nu sunteți conștienți că trebuie să faceți schimbări. Schimbări în comportament, schimbări schimbări, adică hai, Domne, să ne disciplinăm odată. Că aici suntem indisciplinați, aici ne provocăm unul pe celălalt. În loc să ieșim din agitația asta și să ne căutăm liniștea, noi ne provocăm într-un fel sau altul, ne ațățăm aici, da? Da, nu pot să zic, dragii mei, altceva îmi pare rău aici, ca și cum voi singuri și cu bună știință vă autosabotați relația. Nu pot spune altceva. Pentru că dați bir cu fugiții, în loc să vă asumați responsabilitatea. Amândoi, deci aici nu vorbesc doar despre tine sau doar despre partenerul de viață, amândoi trebuie să vă readaptați la ce s-a întâmplat, pentru că în trecut s-au întâmplat anumite lucruri care vedem aici, da? Eu nu văd, nu am detalii că au intervenit alte persoane și așa mai departe. Nu asta este ideea. Ideea este că tot ce s-a întâmplat în trecut are legătură cu ce se întâmplă, cu motivul pentru care niciunul dintre noi nu vrem să ne asumăm. Și pur și simplu stăm să se învârtă timpul, să treacă pe lângă noi și să sperăm că totuși într-o zi, Doamne, Doamne, o să facă să fie totul bine. Nici Doamne, Doamne și nici nimeni nu poate să facă să fie totul bine dacă noi nu ne trezim și nu suntem conștienți că stă doar în puterea noastră să schimbăm lucrurile. Nu cade nimic din cer nimănui, never ever. Da. Eu aș spune că sfatul
este să puneți mâna să faceți o călătorie împreună cu partenerul de viață, o călătorie în care sinceritatea trebuie pusă, cum spun, trebuie să fie, să primeze, nu știu dacă e corect, da? Să fie pe primul loc sinceritatea. Nu doar așa stau cu speranța că o să fie bine. Nu. Ia-ți partenerul, mergeți într-un weekend, rămâneți împreună și începeți, dragii mei, să vă treziți cumva, vine să spun, unul pe celălalt. Să-l faceți pe celălalt să fie conștient că e nevoie ca ambii parteneri să participe, să schimbați, fiecare dintre voi să-și schimbe atitudinea ca să puteți să vindecați ce aveți de vindecat. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.